Arată ce ești tu, cum ești și unde. Din stânci în stânci ca Moise pe Horeb, încerc să urc prin ceața ce te ascunde. Și am atâtea, Doamne, să te întreb. Ești tu cuprins în vreme și în spațiu, când tu cuprinzi în tine însuți tot. Pot eu întinde către tine brațul, o iartă-mi îndrăzneala și nesațul. Vreau să înțeleg atâtea și nu pot. Odată ce ești tu, o conștiință a unei insondabile puteri. Trăiești ca mine, ești și tu ființă, cu bucurii, cu dor, cu suferință. Sau ești mai sus de gând și de dureri? Spre focul din pustiu privea profetul și se simțea atâta de mărunt. Dar când a vrut să-ți poată ști secretul, tu i-ai răspuns: eu sunt acel ce sunt. Tu ești deci numai tu și nimeni altul, căci toate sunt țesute din nimic. Simboluri sunt și carnea și bazaltul, dar ce ești tu, supremul prea înaltul, spre care atât de trudnic mă ridic. Tu ai creat și crinii și orhidee și cerul cu ciudatele calești și cipul de copil și de femeie și geniul sclipind într-o idee. Dar tu, făuritorul, tu ce ești, mai tors din